Salut prieteni, bine ați revenit pe canal. În materialul de astăzi vă prezentăm 50 de obiecte decorative din lemn. Să începem! Numărul 1. Această văcuță simpatică, făcută din resturi de scândură, e tocmai bună pentru decorarea pereților din camera copiilor. Numărul 2. Un opritor de ușă în formă de pasăre care se integrează perfect în peisaj. Numărul 3. Jardinierele din bambus sunt un decor deosebit pentru un perete gol. Pe poziția 4 avem o combinație deosebită între o ramă de tablou și o mini grădiniță de flori. Postăm conținut aproape zilnic și dacă stați cu noi până la sfârșit, o să găsiți tone de idei pentru proiectele voastre. 5. Dispunerea stinghilor pe verticală și diagonală îi dau acestui panou decorativ o eleganță aparte. La numărul 6 avem o combinație perfectă între scândura nefinisată și felinarele cu patină de cupru antic. Numărul 7 ne încântă cu frumusețea lemnului natur lăcuit și magistralele din fier forjat care întregesc tabloul. La numărul 8 avem un tablou din două piese, o combinație frumoasă între rama neagră și lemnul natur care ne provoacă imaginație. Dacă sunteți pentru prima dată pe acest canal și vă place ce vedeți, nu uitați să vă abonați și să bifați butonul de notificare pentru a fi la curent cu noul conținut de pe canal. Numărul 9. O piesă deosebită de artă tribală. Numărul 10. Un tablou din 4 piese cu inserții de lemn natur pe fundal negru care dă senzația de ferestre către un alt râm. La numărul 11 avem 3 pitici de grădină care și-au locul pe peretele din hol sau în camera copiilor. Nu uitați să apreciați și să distribuiți acest conținut, deoarece aprecierile voastre ne ajută să creștem, să vă dăm în schimb mai mult conținut de calitate. Pe poziția 12 avem 5 rafturi de colți care dau spațiului eleganță aparte. 13. Combinația între fierul forjat și stinghile de lemn băițuit transformă această piesă funcțională într-una decorativă. 14. Acest tablou din două piese rescrie conceptul de yin-yang și dau livingului o profunzime aparte. La numărul 15 avem o etajeră rustică care aduce natura în casa noastră. 16. Un ceas din lemn, formă de potcoavă cu cifre din cupru care ne încântă cu patina de lemn ars. 17. Un decor funcțional format dintr-o etajeră deosebită, care ne duce cu gândul la notele de pe portativ. La numărul 18 avem un alt ceas rustic, care se poate folosi și ca lampă de noptieră. 19. Un tablou format din 8 piese cu temă geometrică, care ne încălzește cu coloritul său. 20. Un exemplu strălucit de artă naivă, reprezentând soarele lucrat în diferite nuanțe de lemn. La numărul 21 avem niște mini ghivece de flori cu formă cubică care aduc o pată de culoare pe albul peretelui. 22. O statuetă confecționată din resturi de lemn și metal care ne încântă ochiul cu drăgălășenia ei. 23. Un tablou de formă circulară cu o paletă de culori în degrade care ne duce cu gândul la valurile mării. Numărul 24. Aceste ghivece cubice susținute de suportul confecționat din țeavă pătrată aduc la viață camera și dau o pată de culoare peretelui. La numărul 25 avem un exemplu frumos de cum putem refolosi lemnul vechi, transformându-l într-o operă de artă. 26. Un suport hazliu pentru cuplurile care își petrec diminețile și serile împreună. 27. O bucățică de artă decorativă care ne provoacă imaginația. Numărul 28 vă dă un indiciu de cum puteți realiza un obiect decorativ din materiale refolosibile care să arate și bine. Numărul 29. Un tablou realizat în întregime din lemn, din care vă puteți inspira pentru proiectele dumneavoastră. 30. O piesă decorativă realizată cu șabloane, care aduce în casă o bucată de natură. 31. Un tablou din două piese în formă de fereastră cu un motiv floral realizat din fier forjat. Numărul 32. Un obiect decorativ care ne provoacă imaginația prin forma și culorile sale. La 33 avem încă o idee minunată de cum putem să decorăm un perete cu materiale refolosibile. 34. O statuetă viu colorată care atrage privirea și ne încântă cu drăgălășenia ei. Numărul 35. O altă idee de cum puteți decora un perete cu ghivece de flori. La numărul 36 avem un obiect decorativ de forma literei L, realizat din diferite bucățele de lemn, atent potrivite pentru a forma un tot unitar. 37. Un exemplu deosebit care vă arată cum puteți realiza un obiect decorativ din resturi de lemn. La numărul 38 avem o etajeră interesantă, forma ei fiind parcă inspirată dintr-o electrocardiogramă. 39. O decorațiune de perete care are ca temă notele de pe portativ.
La 40 avem o fereastră decorativă rustică care poate fi folosită și ca suport pentru flori. La numărul 41 avem un suport haios pentru hârtie igienică care are și rol decorativ. 42. Un tablou din 4 piese ușor de realizat cu motive din arta astecă. La numărul 43 avem un exemplu de cum putem decora un perete cu bucăți de lemn recuperat, așezat cu măiestrie pentru a forma un obiect de artă. 44. Un alt exemplu de decorațiune de perete realizată din diferite nuanțe de lemn. 45. Trei etajere simple, dar de efect, care pot îmbrăca un colț exterior, dându-i și funcționalitate. La numărul 46, aveți câteva idei din care vă puteți inspira pentru decorarea pereților exteriori. Ne bucurăm că ați vizionat conținutul nostru. Dacă v-a plăcut, puteți să ne spuneți gândurile voastre în secțiunea de comentarii. De asemenea, abonați-vă dacă nu ați făcut-o încă. Vă mulțumim că ați stat cu noi până la sfârșit.